Maxim. 5 minute am dat să văd dacă merge. Prostul! Apar la televizor! Da, Nu m-a supărat! La ce televiziune sunt aici? De la canal de... Dish! E 1 milion! Aici cu curvă în platou! Dă-l ușa, cretina! Crezi, prost, eu vreau 1 milion pentru primul buton. Ia, să-ți pula mea de milă! Hai, Cristi, și tu, face! Hai! Scoate-mi fiecare kiloți! Nu mai du-te, băi! Hai, bagă la bagami! Nu fi bros să te filmezi! Da, fă-le, ghiu. Taci, bă, mi-au jur! Mai are rost să jucăm? Da, mă, da. Aici am meci interesant, super meci! Super meci! La cine are 2? Acum, niciodată!